Bună ziua! Azi vom verifica cantitatea de cafea dintr-o capsulă Cafissimo de la Cibo. Are 11 grame cafeaua împreună cu capsula. O desfacem. Vom vedea care este cantitatea efectivă de cafea. Asta le cântarul. Și vreau să pun asta. Imediat să scoatem și capacul. Asta este un capac, un fel de sită, un fel de sită de plastic, este pusă deasupra. Aceasta este cafeaua, este cafea nu foarte mărunt măcinată și vom vedea efectiv care este cantitatea de cafea. Și cantitatea de cafea, cafea efectivă are 7 grame. 7 grame de cafea.